Iată cum, venind în continuare pe fosta cale ferată între Gara Filaret și Gara de Nord, pașii ne-au adus foarte aproape de Gara de Nord. Practic, dacă ar fi să o luăm în termen feroviar, suntem la intrarea în stația București Nord. Dar, paradoxal, suntem în cea mai nouă parte a ei. București Nord, Rupa B, cum se numește în termen feroviar, sau Gara Basarab, așa cum e cunoscută de publicul larg, o clădire care a apărut în peisajul arhitectonic al Bucureștiului în 1959, când, practic, administrația căilor ferate române a decis cumva să separe cele două tipuri de trafic. Adică au decis ca partea veche a Gării de Nord, cea care exista de la 1872, să fie păstrată și să fie utilizată pentru trenurile de rang superior, acceleratele, rapidele, care veneau, plecau și soseau în București. Și pentru traficul, să zicem așa, pentru cursărie, pentru trenurile cursă, pentru trenurile personale, cele care aduceau muncitorii dimineața la fabricile din București, cele care au așa numitele trenuri de navetă, au creat această grupă B a stației, sau Gara Basarab, cum e ea cunoscută în limbajul publicului larg, care, cum v-am zis, a apărut în 1959 și s-a construit pe locul fostelor magazii de mărfuri ale CFR-ului, pe locul, practic, fostei stații București-Mărfuri. Ea fiind, multe din aceste magazii au fost bombardate în 1944 în timpul atacurilor aeriene americane. Practic, toată zona a fost acoperită de mai multe ori de o ploaie de bombe. Puține clădiri s-au păstrat originale. Depoul București-Mărfuri a fost foarte, foarte grav afectat de bombardamente. După cel de-al doilea război mondial, pentru că deja cumva ajunseseră caduce, traficul de marfă se mutase la marginea Bucureștiului, în zona triajului, în zona actualului triaj, s-a decis, bun, hai să dezafectăm toate aceste clădiri, hai să eliberăm terenul. În momentul în care ne-am trezit cu o bucată de teren liber în mijlocul orașului, s-a zis, bun, ce facem pe ea? Și s-a ajuns, practic, la ideea de a se construi această gară, cum v-am zis, de a se separa cele două tipuri de trafic. Își păstrează utilitatea și astăzi, după cum vedeți, în continuare sunt trenuri care sosesc și pleacă din ea. E mai puțin folosită, mai mult așa pentru traficul de trenurile personale. Dar încă își păstrează și după 50 de ani de existență, își păstrează utilitatea pentru care a fost creată în 1959 când s-a construit.